Elena se gândește neîncetat la Lucian. Oare povestea lor de dragoste nu ține cont de distanță? Te așa ține mâine, te aștept să vii. Ți-e dor de el, Elena? Te-a văzut creața așa frumoasă la televizor? Eu l-am pus o Luci pe bigodiul ăla și zicea că nu-i place, ce frumoasă e. Ai auzit, Luci? Ai slăbit, nu? Cu gândul la ea, ce să-ți fac? Când și ea a slăbit Luci și nu mănâncă nimic. Când te-ai vede cu soacră ta, nu mai întrebi, a zis Nina că te-ai gândit și la ele în prima seară? Noapte bună, prinț. Mai am o săptămână, dă-mi și mie putere să pot să ajung până sâmbătă să fiu liniștită. M-am măritat. Iete, iete. Te iubesc, te iubesc, te iubesc, te iubesc, te iubesc, te iubesc. Abia și să te văd sâmbătă. Chiar sunt curioasă dacă s-o duce Luci. Cine? O fi auzit? Lucian a surprins-o pe Elena cu apariția lui la munte. Cei doi au petrecut clipe de neuitat. Mulțumim, vezi, după tine. Toate alea le-am văzut, stai cu mine. Să le ajute Dumnezeu, că e un băiat extraordinar. Ea aici, dacă își vedea mai mult relație, ei nu ajunge. Sau întreabă-le, prieteni. Doamna Nagie, acceptă faptul că vă vreți să fiți împreună? Da. Eu când cânt lui Cătălin, exact asta face Cătălin. Nu trebuie să spese de lucru. Nu și-a văzut de treaba ei, și-a văzut de treaba la alții mai mult. Nu s-a canalizat pe relația ei. Trebuia să fi fost ea, Luci și cu Nagie și... Era crezut că pleca seara acasă. Nici el n-a știut de faza cu muntele. A făcut și Alina o surpriză de la adus. Că era cu geacă de piele, pe el cu tricou și cu pantofi în picioare. Nici nu era îmbrăcat de așa. A, nu știa. Da, și când am văzut, am... Nu știu cum am ajuns de la autobuz la el îmbrăcat. De aia s-a dat jos, era cu spatele. Nu m-am interesat de... Nu l-am văzut. Că n-am voie, ca să... Și eu pun mâna pe aia și zic, Elena, uite-te, s-a întors. Vezi, m-a văzut direct. Ce zice Luci? Cum e afară? Cum e? Bine? E foarte bine, dar Nagi ne vede într-una. Da, a zis că ne vede și așa. Dar nu mi-a venit să el cred. Era fericit că a plecat. Deci nu mă aștept. Sincer, nu credeam că... Zic, mă, aveam eu așa, dar... Nu vreau să-mi fac planuri, să mă gândesc. Că poate nu vine. Deci nu-mi reveneam. Când îl vedeam, când mă întorceam și îl vedeam în spatele meu, sau astea, nu-mi veneam să cred. Nu-ți vrea să cred. Păi de ce imediat o vedeați că fugea și unde era? Bați cu Luci. Sunt atât de bucuroasă că l-am văzut și... Chiar cea mai frumoasă zi pentru mine a fost azi. Prinză de acum, nu mai las. Să nu mai din cutu. S-a vorbit despre Lucian, înainte să aflați că veți pleca duminică la activitate, dar am și eu o curiozitate. Când vi s-a spus că veți pleca la munte? Sâmbătă seara. A, deci de sâmbătă seara. A avut cum ar veni timp Lucian să vină de la Megidia, nu? Da, a venit de sâmbătă seara, că a crezut că sâmbătă plec, că se nominalizează. A crezut că sâmbătă pleci și el era deja aici? Da. Și ce s-a întâmplat? A mai rămas prin București, a fost informat de către o susținătoare că se pleacă la munte, da. Și a doua zi era acolo. Am înțeles. Dar acum te-am auzit și pe tine extrem de dezamăgită, ca să nu spun altfel, că nu s-au făcut nominalizări, eliminări directe. De câte ori s-au mai făcut eliminări directe? De două ori. Din cât? Mă gândeam că nu sunt și eu norocoasă de data asta. Păi, să mai fac ce vrei? Un asta nu înseamnă că întotdeauna se fac nominalizări directe și dacă nu s-au făcut, mă trebuie dacă să juri n-a fost o lună și să întreagă, faci și toate alea. Eram prea disperată, doamna Mirela. Păi știu, dar voi trebuie să înțelegeți că nu întotdeauna e cum vreți voi. Mă gândeam că dacă n-a fost o lună întreagă, de data asta o fi direct. Păi au fost sărbătorile, au mai fost și alte lucruri. Asta în general, e, regula am... este că se nominalizează și o săptămână mai se am votea. Două zile. A fost mult. A mult rămas a fost puțin mai este. Să sperăm că va ieși așa să cum vrei tu. Dumnezeu.